sono dispiaciuto del risultato di parità, perché penso che potessimo meritare la vittoria, però dopo la partita di questa sera ho avuto la conferma, ancora più di prima, che possiamo vincere questo campionato. Puteam mai mult, îmi pare rău după acest rezultat de egalitate, dar după meciul prestat de băieți în această seară, mi se confirmă faptul că putem să câștigăm campionatul. Întrebări, vă rog. Sono contento della prestazione di tutta la squadra. Tutti hanno dato il 100%, hanno dato tutto quello che potevano dare. Abbiamo fatto naturalmente qualche errore di troppo in fase di conclusione, più che in fase di conclusione, in fase di ultimi passaggi, perché non siamo riusciti a concretizzare tutte le occasioni che avremmo potuto avere. Nel primo tempo abbiamo fatto solo il palo, oltre al gol. Nel secondo tempo abbiamo giocato per 35 minuti nella metà campo dello Steaua, abbiamo creato molto, ma non abbiamo mai non siamo mai riusciti a concretizzare il grandissimo lavoro fatto da tutta la squadra. Sunt mulțumit de tot băieții, de toți băieții au dat 100% pe teren, fiecare dintre ei. Am făcut poate mici erori în faza de finalizare. Am avut multe ocazii, în prima repriză am avut posesia mingii destul de bună, iar în a doua repriză, poate 35% din perioada în care am jucat în jumătatea a stelei. În schimb, unele erori și greșeli au făcut să finalizăm mai greu. Non sono sicuramente felici, perché ripeto, il risultato credo che lo meritavamo. Non siamo riusciti a creare tantissime occasioni da gol, ma direi che la supremazia è stata evidente. Solo negli ultimi 5 minuti del secondo tempo siamo leggermente calati, ma era normale. I ragazzi sicuramente non sono felici, ma sono anche consapevoli di aver fatto una grande prestazione e di aver dimostrato di poter essere la squadra, ripeto, io ancora più di loro, la squadra che vince il campionato. Bineînțeles că jucătorii nu sunt fericiți, dar consider că meritam victoria după felul în care am jucat și poate dacă reușeam să fim puțin mai incisivi și să concretizăm, puteam câștiga această partidă. Poate pe ultimele minute băieții au picat din punct de vedere fizic, dar este normal după partidă cu asemenea intensitate, dar pe ansamblu sunt mulțumit de ei. Si può fare tutto, Didier ha giocato abbastanza bene, ha dato quello che poteva, Trica allo stesso modo, la scelta iniziale è stata questa, non abbiamo sofferto per la mancanza di Trica nel primo tempo, quando è entrato ha dato il suo contributo, ma non è riuscito a essere decisivo. Didier ha giocato bene, minutele care le-a jucat, la fel și Trică, sunt mulțumit de amândoi. Asta a fost alegerea mea la începutul meciului, să încep cu Didi, dar nu cred că rezultatul ar fi fost altul. Sunt mulțumit de cum au jucat amândoi. Normalmente non mi agito così in panchina. Ci sono stati un paio di episodi nettamente, che mi sembravano nettamente a favore nostro, non fischiati come l'intervento di Muresan sulla palla in cui è stato dato un fallo allo Steaua quando è intervenuto il nostro giocatore sulla palla. Ho sicuramente esagerato, però ci sono state un paio di occasioni in cui mi sembrava evidentemente errato. Anche l'arbitro può sbagliare una decisione arbitrale. De obicei nu mă agit în felul ăsta pe bancă, dar pe parcursul meciului au fost unele faze care mi s-au părut a fi în favoarea noastră și că arbitrul le-ar fi judecat greșit. Spre exemplu, la intrarea lui Mureșan, când a fost dictat fault, mi s-a părut o decizie greșită. Dar și arbitrul poate greși și nu cred că a făcut. Nu a influențat la partidă. Nu a influențat rezultatul final. Eu la Fiorentina quest'anno non l'ho ancora vista giocare. Mi sembra che abbia dei risultati nettamente inferiori al potenziale che ha in questo momento. Lo Steaua ha dimostrato anche stasera di essere una buona squadra, grande squadra. Avete visto che,
che fatica abbiamo fatto. Io sono molto contento della prova dei ragazzi perché riuscire a ribaltare una partita 1-0 in casa alla prima e unica occasione in cui abbiamo preso gol non era assolutamente facile. I ragazzi sono stati fenomenali a rimanere sul pezzo. Rimanere sul pezzo, te lo... Sì. Rimanere sul pezzo e lavorare, lavorare duro. Abbiamo pareggiato e abbiamo continuato a giocare per raggiungere il 2-1. È mancato solo quello. Io sono molto contento di come i ragazzi hanno reagito. Non era assolutamente facile. Non era assolutamente facile. Non è facile contro questa squadra giocare sotto di un gol. Nu am văzut Fiorentina anul acesta, dar după felul în care a jucat Steaua au demonstrat că sunt o echipă puternică și cred că ar putea să învingă Fiorentina. În ceea ce privește felul în care au jucat în seara asta, sunt foarte mulțumit de băieți care, împotriva unei echipe ca și Steaua, e mare lucru să ai o performanță, să reziști fizic la intensitatea unui meci împotriva Stelei. Să revii după 1-0 acasă din nou este o dovadă de dorire din partea băieților și după cum a decurs meciul, am egalat și forțam spre 2-1. Din păcate nu s-a întâmplat, nu e ușor într-o partidă împotriva unei echipe așa de puternice. Ripeto, io stasera ho avuto un segnale molto positivo. Io stasera ho avuto un segnale molto positivo dalla squadra, da tutta la squadra, da tutti i ragazzi, non solo quelli che erano in campo, ma anche dal resto. Quindi ho il segnale che posso andare a giocare anche col Chelsea. Certo, è una squadra molto forte, ma questo non cambia, non cambiava in funzione del risultato che facevamo questa sera. Rimane una squadra molto forte il Chelsea. Dopo questa sera so che i ragazzi sono ancora più consapevoli della loro forza. După partida în această seară, impresia mea și semnalele pe care le primesc sunt bune. Mergem cu încredere din punctul meu de vedere spre partida cu Chelsea. Jucătorii cred că și au încredere și nu cred că rezultatul din această seară ar fi modificat într-un fel valoarea pe care o are o echipă ca și Chelsea. A spus că echipa a căzut fizic pe final. No, non è vero. Ho detto che negli ultimi 5 minuti abbiamo avuto un calo e abbiamo lasciato il possesso palla allo Steaua. Non ha avuto un calo fisico. Nu a avut o cădere fizică. Posesia mingii a fost mai puțină și ritmul jocului a scăzut, ceea ce este normal la un meci de asemenea intensitate. Vă mulțumim. O seară bună. Grazie. Buonasera.